Domne, știți că mai nou m-am actualizat și eu, țin pasul cu timpurile, cu vremurile, cu toate ăștia, știi? Și mă uit pe net. Până toamna anului trecut, netul mi se părea, am mai spus, un fel de coteț. Un loc așa unde imbecilitatea, dezinformarea, prostia erau la ele acasă. Zburau pe net niște cretinisme, niște neadevăruri, niște făcături, toate înghițite din prima, dar înghițite, hop, de către consumatori. Și bun. Dom'le, am reevaluat netul din motive legitime. Dom'le, stați puțin că pe net e toată treaba. M-am înșelat, am greșit și intru pe net. V-am prezentat tot felul de chestii tari de tot în ultimele zile și o să vă mai prezint. Dom'le, astăzi, circulând pe net, pe la Tinerii Frumoși și Liberi, am aflat că s-a lansat o super melodie. Așa este ea caracterizată. Voi ați auzit de Gianni Morandi? Nu ăia care cântau acum 30 de ani, când eram eu tânăr. Ăștia românașii, cum ar veni. Tu ai auzit de Gianni Morandi? Deci Gianni Morandi a lansat acum melodia Pejar. E cu mulți R. Mulți spun mulți de R. E greșit. E mulți R, nu mulți de R. Știi? E... În sfârșit, e doar o chestie de exprimare. Dă-o dracu. Bun, sunteți pregătiți? Toată lumea sare acum cu mine? Luați lumină de la net sau ce faceți? Că vă văd așa, neactualizați. Vă actualizează fratele vostru. Gata? Toată lumea este pregătită? Hei! Hei, lele! Gata, și... Stilul cel mai preferat. Stop! Cum a zis? Stilul cel mai preferat. Stilul cel mai preferat. Deci există preferat, mai preferat și cel mai preferat. Ai înțeles, nu? Deci are grade de comparație preferăciunea. Mai înțeles? Fii aici. Încă o dată. Deci cam. Stilul cel mai preferat de Gianni Morandi cântat. Stilul cel mai preferat de Gianni Morandi cântat. Bă, e tare? Atenție. Și... Cum? Deci pe lângă Pejar, mărar, sau nu era cu mărar? Era așa? Mâncați-aș botul tău, m-am îndrăgostit? Nu, e... Așa, da. Botul. Păi ce? Mâncați-aș botul? Stai așa. Da, eu l-aș pune pe Gianni Morandi să scrie, ea scrie oaie, pe foaie. Mâncați-aș botul. Să vedem cum scrie. Pun pariu orice, oricât, acum pe loc, fără nicio emoție, că scrie iurea. Ca să scrii mâncați-aș, bă, nene, trebuie să fi fost la școală mult. E greu să scrii mâncați-aș. Fii atent, Gianni, fii atent, bre, dacă te întreabă cineva cum să scrie corect mâncați-aș, să știi și tu, ca idee așa. Convins că nu știi. Mânca, linioară ții, linioară aș. Și botul are un fel de jmenozeală sus, că ține locul la L. Din nou, că e mult prea bestial. E cel mai preferat. Și... Hai, mă. Bă, stai că am închis sonul atât de prost. Timea. Din nou, ala. Și... Cel mai preferat de Gianni Morandi cântat. Deci asta era Pejar și după aia și iar. Superb. Dom'le, numai lucruri tari. Nu pot, dacă vreți, vă mai dau, dar e mult. Eu n-am, adică de prima strofă n-am putut să trec, e prea tare pentru mine. Adică fac dracului implozie, știi? Sau... Bun, așa da. Îmi place Tinerii Frumoși și Liberi.